Salutare! Astăzi continuăm cu numărul 2 din colecția Dacia 1300, produsă de Hachette. În primul număr am avut capota, care a fost montată și a ieșit foarte, foarte frumos. Iar în numărul 2, din ce văd în pachet, avem grila din față cu ornamentele, cu sigla de aici. Și haideți să vedem ce pași avem de urmat pentru asamblare. În primul rând să desfacem componentele. Sunt asamblate foarte bine, văd. Perfect. Avem aici niște șuruburi AP. Probabil că tot procesul de asamblare la acest număr va fi cu șuruburi AP. Pentru că văd că aceste componente sunt de plastic. Se pune... Avem farul stânga-dreapta. Da? Aveți grijă că acest capac are o fantă aici, care trebuie să treacă de această buză. După care vine oglinda din spate și cele două șuruburi ape. Perfect. Vedeți că și pe oglindă aveți L aici, left, și pe cealaltă presupun că right. O să o montez și pe cealaltă. Din ce văd eu în instrucțiune de montaj, dacă observați la această oglindă, aveți un picioruș mai mare, unul mai mic aici.
cele din spate. Se pare că partea mai mare trebuie să vină în exterior. Eu am greșit, am pus-o pe asta invers, o să o întorc. Deci se montează cu partea mare în exterior. Trebuie să fim foarte atenți pentru că dacă montăm ceva greșit, următorii pași nu se mai potrivesc. Urmează sigla, vechea sigla UAP, Uzina Autoturisme Pitești. Cei care au prins și perioada dinainte de 89, de altfel și eu, știm foarte bine cum mergeau lucrurile pe vremea aia. Așteptai cam 5 ani să-ți vină o mașină după ce plăteai avansul și această mașină o lăsai în moștenire, schimbam caroserie, schimbam tot la ea. Le ridicam cu roțile într-o parte, în spatele blocului, le antifonam. Amintiri. Acum vine sigla aceasta în formă de V. Se pune pur și simplu, are niște cleme. Ornamentele de la faruri. Presupun că vă aduceți aminte, sau mă rog, ați văzut cei care n-au prins timpurile de atunci, le vedeți pe stradă ce ornamente aveau, ce... Eu am avut așa ceva, adică modelul acesta de Dacia, practic a fost prima mea mașină. Bine, nu era roșie, era albă. Să le puneți cu mare grijă ornamentele, că au niște elemente de ghidaj foarte subțiri. Și acest ornament se prinde în două șuruburi. Le suflam în jiglere, le curățam carburatorul. Aventuri. Aventuri din epoca de piatră, când eram noi mici. Dar orice se întâmpla cu mașina asta, puteai să o repari oriunde. Umblam cu bujii în portbagaj, cu scule, cu de toate. Mai ales Delco, Platina. Unii chiar își făcuseră în spatele banchetei, în portbagaj, așa ca un dulăpior din lemn, în care aveau scule și piese de rezervă. Practic mai era un jumate de mașină acolo în spate, în portbagaj. Am montat și ornamentele de la faruri. Și acum o să montăm ultima piesă din numărul 2, acest ornament de aici, de jos.
care se prinde pur și simplu în 3 șuruburi. Ornamente cromate erau pe vremea aia, nu erau de plastic, așa cum sunt făcute mașinile în ziua de azi. Jumătate de bot în toată fața aia e numai plastic. La orice mică lovitură, am înțeles, sunt standarde de siguranță, mă rog. Dar totul este plastic. Atunci erau din metal cromat. Sper să nu vă plictisesc cu amintirile. Dar îmi face plăcere să-mi amintesc așa de vremurile alea. Cam așa arată lucrarea de la numărul 2. Acum nu ne rămâne decât să așteptăm o săptămână până apare următorul număr. Și atunci o să vă arăt ce mai urmează. Până atunci vă doresc o săptămână frumoasă și vă mulțumesc pentru că mă urmăriți. O zi bună!